Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina și ca de obicei mă bucur să vă am alături la fiecare lectură, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură generală, atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură generală. Voi sunteți cei care vă construiți propriul viitor în urma alegerilor și deciziilor voastre. Așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Capricorn. Cum de asemenea puteți completa această lectură vizionând celelalte zodii din acest nou set de lecturi care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul, luna, Venus sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră astrală. Așa că, dragilor, haideți să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin pentru voi în următoarea perioadă în funcție de ce gândiți, de ce simțiți sau de ce vă doriți. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, în funcție de ce gândiți, de ce simțiți și de ce vă doriți. Haideți să vedem. Nu știu dacă aveți legătură cu Zodia Săgetător. Nu știu, posibil să aveți, poate. Puteți urmări și Zodia Săgetătorului. Haideți să vedem. Ca și numere, este foarte interesant să repetă cifra 8. Dar avem așa, 28, 38, 18. Avem 10, 11 și 9. Dar cu predilecție se repetă cumva cifra 8, care vorbește de o reușită, ne vorbește de o ambiție, ne vorbește de o ordine cosmică care în final își face apariția în viața voastră, ne vorbește de asemenea de karmă, într-o măsură echivalent, aș spune, atât de karmă, de destin, dar cât și de liberul arbitru. Este interesant acest aspect. Și e vorba de o schimbare foarte importantă care va veni în viața voastră în următoarea perioadă. Acum, terminând cu partea asta a numerelor, a cifrelor, voi sunteți într-un moment în care ați construit ceva, ați construit o bază destul de solidă și încercați oarecum să faceți lucrurile cât mai corect, cât mai drept. Poate că nu știți exact cum să faceți acest lucru. Poate nu știți cum să, nu știu, aveți vreo situație legată de justiție, o situație legată de vreun proces posibil. Trebuie să vă spun că întâmplarea va face ca ori să găsiți o informație importantă într-un mod cu totul și cu totul întâmplător, fără niciun fel de pregătire, sau să găsiți o soluție de asemenea total neașteptat, total întâmplător, fără nici măcar să vă propuneți acest lucru, să găsiți acea soluție, acea informație, acel lucru de care voi aveți nevoie. Și asta fără să depuneți foarte mare efort, dar e vorba de o situație în care cumva are legătură ori cu justiția, ori cu a se face dreptate, ori cu și asta vis-a-vis de ceva de bază, de o construcție care este foarte bine construită. Poate să fie vorba de o casă, poate să fie vorba de un anumit aspect solid la care voi ați contribuit, la care voi ați depus efort, energie, da, și timp. Sau poate pur și simplu lucrurile se vor rezolva într-un mod cu totul și cu totul surprinzător și întâmplător, fără nici măcar să vă fi pregătit. Haideți să vedem ce ne spune tarotul și să vedem ce energii, mesaje, sfaturi
vin pentru dragii mei din Capricorn în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, în funcție de ce gândiți, de ce simțiți și de ceea ce voi vă doriți. Să vedem. Bun. Situația actuală sau care este energia voastră? Energia voastră este una destul de zbuciumată. De ce? Ceva s-a întâmplat. Ceva s-a întâmplat cu conotații destul de negative în viața voastră, ceva care v-a zguduit profund și v-a pus așa într-o energie destul de negativă, cel puțin în acest moment. Și, nu știu, asta poate să se fi întâmplat pe orice aspect al vieții. Nu știu, că poate s-a pierdut un job, că poate relația nu a mers bine și s-a stricat, că ați pierdut o sumă de bani, că ați avut discuții cu X, Y, Z, indiferent că e familie, prieteni și așa mai departe. Deci ceva s-a întâmplat. Dar de ce s-a întâmplat? S-a întâmplat pentru simplu motiv că la un moment dat, știți cum e, s-a umplut paharul. Sau la un moment dat lucrurile deja nu mai mergeau de ceva vreme în direcția care trebuia. Și este modul părintesc, să spunem așa, al divinității, al universului, de a ne trage de urechi. Și a ne spune, știi, uite, nu merge bine de ceva vreme. Trebuie să te pui pe drumul cel bun. Da? Așa, metaforic vorbind, ca să înțelegem cât mai bine această carte de care toată lumea fuge, e vorba de turn, și care, într-adevăr, atunci când vine în viața noastră, vine să ne zguduie și ne zguduie puternic și poate să ne aducă durere, poate să ne aducă întristare, poate să ne aducă aceste simțăminte destul de negative de care toți fugim. Dar ele vin pentru că e consecința până la urmă a acțiunilor noastre. Da? Fără să găsim niciun fel de scuze. N-am făcut-o pentru că de teamă, de orice altceva, putem găsi mii de motive. Dar este acea formă a universului de a spune așa nu mai merge. De asemenea, ce poate juca, ce a jucat foarte mult în contraatac, ca să spun așa, cu această energie deloc de dorit, de alminteri, un nou de spade. Și anume faptul că sunteți într-o perioadă în care anxietatea, lipsa de somn. Eu aș spune că ce s-a întâmplat aici are o legătură cu factori externi. Da? Ceva din exterior. Și există o anumită teamă, o anumită frică și anumite gânduri negative care vă țin în această energie. Care vă țin și cumva vă blochează. Și asta, dacă ce s-a întâmplat aici nu a ținut neapărat, nu a fost ceva provocat de voi, ci a fost ceva provocat din exterior, aici din păcate este strict despre voi. Și despre ideea de că nu mai văd nimic bun, că gata, până aici mi-a fost, și stările astea negativiste care nu fac altceva decât să emane în univers energie negativă și în același timp toată această energie negativă se întoarce ca un bumerang și ne lovește. Deci asta va juca un rol negativ. Dacă ar fi să vorbim de lucruri negative, acest lucru este negativ în momentul în care, chiar dacă treci printr-o tragedie, poți să treci și printr-o tragedie. Știți cum e, turnul poate să vină de la ideea că, uite, ți-a spus cineva, bă, nu faci cu tare lucru, că ai să te lovești sau să-ți fie nașpa și tu îl faci, continui să-l faci. Că din ambiție, din orgolii, din Dumnezeu știe din ce, le faci și te lovești, da?
Dau un exemplu penibil, da, simplu. Dar turnul poate să reprezinte acest lucru, da, o chestie de nimic practic, până la cele mai mari tragedii. Important este că nu trebuie să rămâneți în această energie, pentru că ce facem noi după ce s-a întâmplat depinde foarte mult de noi și de puterea noastră de a ne ridica de jos. Mergem mai departe. Haideți să încercăm așa să dezbatem un pic situația. Avem un 9 de bâte. După cum bine vedem, se repetă și cifra 9. Cifra 9 care, în mod normal, închide capitole. Anumite lucruri, anumite situații care trebuiau închise poate de mult și care s-au tot perpetuat. Dar se pare că la un moment dat ceva aici a răbufnit. Avem un 9 de bâte. În trecutul foarte îndepărtat, parcă era ceva scris. Când erați aproape să rezolvați o anumită situație, un anumit lucru și erați pe punctul, erați acolo, îl vedeați. Da? Puteați să mai aveați un pic și puneați mâna, ca să zicem așa. Mereu apărea câte ceva. Mereu apărea câte o piedică, mereu apărea câte o provocare, un obstacol. Da? Mereu apărea câte ceva care să te întârzie. Dar se pare că, cum vă este și caracterul, la modul general vis-a-vis de zodia voastră Capricorn, voi sunteți foarte isteți și aveți acea capabilitate de a aștepta foarte mult timp pentru a câștiga ceva și indiferent de ce efort trebuie să depuneți și de cât timp vă trebuie ca să o faceți. Acest 9 de bâte despre asta ne vorbește și despre faptul că posibil să fie avut mereu, să fi dus o luptă, nu știu, poate în viața ta profesională, să fi dus o luptă permanentă ca să te autodepășești, ca să mergi înainte. Da? Să te redescoperi tu pe tine și valoarea pe care tu o ai, de exemplu, în viața ta profesională. Poate alții ați avut de apărat relația voastră împotriva altora care mereu aveau ceva de comentat. Da? S-a dus o luptă aici. Iar lucrul ăsta, într-un fel sau altul, te marchează de-a lungul timpului. Haideți să vedem trecutul apropiat, trecutul recent. Și avem împărăteasa, zodia Taur, o altă zodie de pământ, la fel ca și voi, și presupun că mulți care aveți poate un ascendent în Taur vă regăsiți poate cu această carte. Trecutul recent a venit cu o mai bună autoestimă, în primul și în primul rând. O mai bună părere despre voi înșivă, o mai multă atenție pe felul în care voi vă tratați propriul corp. Probabil că ați început, nu știu, să aveți mai multă grijă de voi, de cum arătați voi, ca să vă crească stima, autoestima să vă poată crește în momentul în care, nu știu, poate ați schimbat garderoba, poate v-ați făcut o nouă coafură, o nouă frizură, ați schimbat ceva la voi, ați simțit nevoia de a vă, cum să spun eu, de a fi mulțumiți de propriul vostru corp. Cum, de asemenea, mai putem vorbi și de a atrage mai mult. Ați traversat o perioadă în care pur și simplu ați fost, nu numai că v-ați simțit mult mai atractivi, dar ați și atras anumite șanse bune în viața voastră. Că e pe planul muncii, că e pe plan financiar, că e pe plan amoros, da? Ați fost mult mai atractivi. Unii dintre voi chiar putem vorbi de ideea de, în sfârșit, mai ales pentru doamne sau chiar și pentru domni, cei care aveți o relație și v-ați dorit un copilaș, în sfârșit acest lucru s-a întâmplat. În sfârșit această minune a apărut. E adevărat, nu la toți, la cei care se regăsesc cu această situație. De asemenea, alții au redescoperit sau au descoperit care este dragostea adevărată. Ați găsit pe cineva care să vă arate de fapt că există și iubirea adevărată și dragostea adevărată. Prezentul pentru voi, dragilor, vine cu pusnicul. Numai arcane majore, trebuie să vă spun, avem deja 1, 2, 3, 4, 5 arcane majore.
Astea sunt lucruri importante care se vor schimba în următoarea perioadă pentru voi, dragii mei. Prezentul vine cu pusnicul, zodia Fecioară. Vine cu pusnicul care în prezent sunteți mult mai singuratici, așa, mai doritor de liniște, mai doritor de, nu știu, de a afla lucruri importante, informații pierdute, poate, din trecutul vostru. Sunteți într-o fază în care nu vă mai grăbiți, luați lucrurile așa pas cu pas, încetul cu încetul, pentru a vedea exact cum stau lucrurile și pentru a vă da seama, poate, că prudența are și ea valoarea ei. Sunteți mult mai prudenți, mult mai precauți, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Viitorul apropiat pentru voi vine cu Steaua, un alt arcan major. De data aceasta ne vorbește de zodia Vărsător. Da, poate că unii dintre voi aveți predominant sau poate chiar și ca ascendent această zodie, dar ne vorbește de vise, de idealuri și de planuri. Planuri care și de o stare de spirit optimistă. E ca și cum mai spune, în sfârșit vine, a răsărit așa o rază de soare și pe strada mea, în sfârșit parcă lucrurile încep să se miște în direcția în care tu îți dorești, în direcția pe care tu ți-ai planificat-o, pentru care tu ai muncit. Steaua vine cu forță, cu forța de a merge înainte, cu încrederea mai mare în tine și în forțele tale proprii. De asemenea, ne vorbește de, de șanse bune care vin după o perioadă un pic dificilă, în care tu, efectiv, în afară de faptul că îți vei recupera și ai șansa mare de a recupera credința în forțele tale proprii, credința și în divinitate, în univers și în ce îți poate oferi el. Iar cel mai bun exemplu este această carte, Serendipia. Cred că și în românește cumva se spune un pic diferit, nu pot să vă spun acum și nu pentru că nu vreau, ci pur și simplu nu vreau să zic vreo tâmpenie, dar care despre asta ne vorbește, despre minunile care pot apărea pur și simplu întâmplător sau noi le percepem ca fiind întâmplătoare, dar ele apar într-un mod total neașteptat și care schimbă lucrurile la 180 de grade într-un mod pozitiv. Deci viitorul apropiat pentru voi, dragii mei, vine cu această încredere, această credință în voi și în binecuvântările Universului care se îndreaptă către voi. Situație favorabilă și, de asemenea, poate simboliza și venirea pe lumea unui copil. Asta că tot am văzut cu împărăteasa. Da? Pentru cei care se regăsesc cu această informație, că acum nu toată lumea se apucă să facă copii, nu? Ce învățați voi din toate aceste lucruri, din toate aceste situații? Și avem un doi de monede. Veți învăța că în viață este nevoie de un echilibru, că în viață este bine să te axezi mai mult pe ceea ce este mai important pentru tine și să nu încerci să faci mai multe lucruri deodată. E posibil ca toată această schimbare să-ți ceară să te adaptezi și atunci ce ai învățat? Că trebuie să fii mai flexibilă și asta în fața oricărui posibil obstacol care poate apărea în viața ta. De ce? Pentru că ai capacitatea, ai încredere în abilitățile tale și în capacitățile tale că le poți duce la bun sfârșit, indiferent de ce obstacol ar veni. Da, există această capacitate de a, ca să zic așa, voi oricum sunteți polivalenți, da? Și puteți să țineți în frâu două joburi, două situații, aveți această capacitate, dar totuși la un moment dat e bine să te axezi strict pe ceea ce este mai important pentru tine, ceea ce tu consideri că este mai important pentru tine și să nu te avânți în 15.000 de direcții, pentru că este este un consum de energie și de timp care de multe ori este inutil. Mergem mai departe și haideți să vedem care sunt speranțele, care sunt temerile tale. Păi, dragilor,
Cred că teama voastră este aceea de a nu vă bloca. E ca și cum ai zice, lucrurile merg atât de fluent încât mi-e teamă să nu apară vreun blocaj, să nu apară acea nevoie de, poate de a renunța la propria voastră voință. Să aveți acea senzație că dacă faceți poate un anumit compromis, că dacă faceți, nu știu, ca lucrurile poate să funcționeze, sunteți nevoiți poate să vă suprimați propria voastră voință, liberul vostru arbitru. Da? Sau teama că sunt anumite situații, anumite lucruri care nu depind decât de voi. E posibil ca anumite, nu știu, să existe teama ca anumite decizii să se amâne, să se suspende, da? Sau teama ca anumite sacrificii să fie în van, să nu aibă un rezultat pozitiv și asta poate să fie. Mergem mai departe, care ar fi soluția, care ar fi sfatul pe care tarotul ni-l dă pentru această lectură și avem un 2 de spade. Foarte interesant, se repetă cifra 2, care într-adevăr ne vorbește de acea dualitate umană, de acea necesitate de, de a nu face aproape nimic singur, de a face totuși în doi, de a avea acea pace, acea liniște și acel echilibru și acea armonie, da, într-o anumită situație. E posibil aici în prezent voi să vă simțiți însingurați, să nu fie nevoie neapărat să aveți dorința de singurătate, cât să fie senzația că vă simțiți singuri, că vă simțiți însingurați, că vă luptați voi singuri, poate cu morile de vânt. Și asta este posibil. Cu acest 2 de spade, așa cum am mai spus, soluția, sfatul cărților al tarotului vine cu, cum să spun eu, cu ideea că atunci când ai niște opțiuni, ai niște alegeri de făcut, unde este foarte dificil de ales, poate că ar trebui să eliminați oarecum, să luați în calcul care vor fi consecințele în cazul în care alegi cu tare lucru. Trebuie luate în calcul. Dar nu trebuie să vă fie teamă de aceste consecințe. Știți cum e? Că din răul cel mai mare alegem răul cel mai mic. Sunt situații și multe, din păcate, de-a lungul vieții și eu am trecut prin ele și sunt sigură că și voi, în care efectiv alegi răul cel mai mic, cel care face cel mai puțin rău, da, are o consecință cea mai mică. Și atunci apare această dorință și ca și sfat, ca și soluție, probabil că va fi nevoie de o înțelegere, necesitatea de a avea o înțelegere vis-a-vis de o decizie importantă, unde voi va trebui să aveți o gândire cât mai pragmatică, cât mai realistă, cât mai rațională și bazată cât mai mult pe logica lucrurilor. Da, pentru a putea decide și a face această alegere cât mai corect posibil. Cumva este un lucru care ține foarte mult de tăria ta de caracter și de felul în care vezi tu lucrurile. Îmi cer scuze pentru cățelul meu. Sper să mă lase să termin lectura. Ce să fac? Sunt singurică cu el aici și stă mereu pe lângă mine. Deci, cam asta ar fi soluția, da, dragilor, ca să puteți merge înainte, să puteți trece peste toate aceste situații aduse de către turn, să fiți cât mai pragmatici, cât mai realiști și să alegeți, ca să zicem așa, răul cel mai mic dacă chiar nu aveți nicio variantă pozitivă. Rezumatul acestei lecturi, concluzia la care au ajuns cărțile este acest 8 de monede. Un 8 de monede care îmi vorbește în primul și în primul rând de bănuți și de faptul că există o schimbare benefică în viața voastră, e ceva care voi oricum vă doreați, că putem vorbi de bani, că putem vorbi de cursuri, că putem vorbi de niște studii, da? Dar în care atenția la detalii va face diferența. Va face diferența cu atât mai mult. Eu aș spune că totuși, știți cum e, că tot ce e la extrem, tot ce e dus la extrem nu e bun. Așa că e posibil ca în următoarea perioadă pentru voi să fiți poate
să cereți prea multă perfecțiune, chiar și de la voi înșivă, nu numai de la ceilalți, lucru care poate îngreuna cumva lucrurile. Deci trebuie făcute cu măsură. Da? Dar schimbarea benefică poate veni în viața voastră și chiar dacă apar poate mai multe responsabilități, că e în viața de cuplu, că e la muncă, cumva tu știi că le vei putea duce la bun sfârșit. Ai această capabilitate și această atitudine, da, de a termina ceea ce începi și asta nu face altceva decât să-ți pună în valoare abilitățile cu care ești tu înzestrat și felul în care rezolvi lucrurile. Cum de asemenea poate vorbi de, cum am mai spus, în prima fază ne vorbește de bănuți, un ajutor bănesc pe care voi îl așteptați și în felul ăsta se poate rezolva o temă materială sau pur și simplu o îmbunătățire în general care va apărea pe partea asta a bănuților. Cu ce atenționare, că vine și cu atenționare această carte, și anume faptul că munca, fuga după bani, poate interveni, mare atenție, un pic negativ în relație dacă, așa cum am mai spus, se duce la extrem. Dar dacă există un echilibru între aceste lucruri, atunci lucrurile nu au cum să nu meargă bine. Acum, dat fiind faptul că acest pachet nou de cărți de tarot este achiziționat nou și l-am achiziționat tocmai pentru că ne vorbește despre chakre. Așa se și numește tarotul chakrelor și am lăsat la final acest aspect. Trebuie să vă spun că la voi în mare parte, cel puțin în această lectură, predomină foarte mult chakra sacrală, care echivalează și ne vorbește foarte mult de verbul a simți. Chakra sacrală care vine din zona umbilicală, da, din zona buricului și care ne vorbește de creativitate, de pasiune, de sexualitate și de acea tendință de a ne manifesta. Da? Dar de a ne manifesta cu mult mai multă pasiune, cu mult mai multă energie în tot ceea ce voi faceți. De asemenea mai am, și a spune că este predominantă în această perioadă, bine ar fi, nu mai este cazul cel puțin pentru noi cei care trăim în emisfera asta nordică a planetei, că deja a venit frigul, dar încercați pe cât posibil să nu vă expuneți această zonă, da? Această zonă a buricului. Și tatăl meu și nu știa el de chakre și de astea. De când eram mic îmi spunea ce tată, nu-ți lăsa buricul expus. Este o poartă energetică foarte importantă. Și a avut mare dreptate și fără să aibă cunoștință vis-a-vis de chakre, de reiki, de astrologie chineză și așa mai departe. Și ce mai aveți iară? Foarte bine aspectat, avem încă 2 chakre. Chakra plexului solar, a verbului a putea, care ne vorbește de o putere personală foarte bine pusă la punct și de o autoestimă, așa cum am văzut, o stimă față de tine însuți, un respect față de propriul tău organism și de propria ta ființă, cum de asemenea mai avem și chakra inimii, care răspunde la verbul a iubi. Conexiune, dragoste, sursă de iubire, sunteți dispuși să iubiți, vreți să fiți iubiți și la rândul vostru să dăruiți iubire. Haideți să mergem mai departe și să vedem ce mesaj important am pentru voi, dragilor din Capricorn, pentru perioada următoare de când voi urmăriți această lectură. Un mesaj, te rog. Opa. Și avem numărul 32, poate să vă spună ceva, sau numărul 5, și avem luna oului. Luna oului care ne vorbește de încredere, dragii mei, încredere în primul și în primul rând față de voi înșivă, încredere în forțele voastre și în faptul că pe viitor ar trebui ca de fiecare dată înainte de a acționa să-ți faci un plan, să te accepti în primul rând așa cum ești, pentru că tu ești important. În felul tău de a fi și cum ești tu construit, ai o importanță a ta. Se pare că se preconizează un început pe care tu ți-l așteptai, pe care tu ți-l doreai.
da? Un început a ceva ce tu îți dorești să se întâmple. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi la această lectură. Eu vă mulțumesc ca de fiecare dată pentru prezența voastră de spirit pe care o manifestați prin intermediul like-urilor, comentariilor, distribuirilor și a faptului că vă abonați. De asemenea, invit pe toți cei care încă nu s-au abonat, dacă v-a plăcut această lectură, dacă ați rezonat cu ea, dacă pur și simplu vă plac acest gen de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, nu costă absolut nimic, la fel ca și celelalte lucruri, da, like-uri, distribuiri și așa mai departe. Ține foarte mult de plăcerea voastră și de bunăvoința voastră, da? Așa că eu vă aștept cu mare drag pe toți. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, să aveți o perioadă plină de tot ce vă doriți, să aveți o perioadă în care liniștea sufletească să troneze și să vă aducă cele mai bune gânduri. Așa că până la o nouă lectură, când ne vom reîntâlni, numai bine, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!